Bunelul meu, bunica mea, ascultați cu mare atenție. Acum, chiar astăzi, Premier Energy a primit undă verde să vă ia casa. Nu mai sunt povești, nu mai sunt zvonuri. Este o realitate crudă care se prăvălește peste gospodăria dumneavoastră, peste munca de o viață. Gândiți-vă bine la asta. Casa pe care ați construit-o cu atâta trudă, pământul pe care l-ați lucrat cu mâinile dumneavoastră crăpate, viitorul pe care l-ați visat pentru copii și nepoți, toate sunt acum sub o amenințare cumplită. Vă spun eu, ca jurist care a dedicat ani întregi apărării drepturilor celor în vârstă, că ceea ce se întâmplă acum este o batjocură fără margini la adresa demnității dumneavoastră. O datorie de doar 2500 de lei pentru electricitate. 2500 de lei, o sumă care pentru mulți dintre dumneavoastră, dragi bunici, înseamnă pensia pe o lună întreagă, uneori chiar și mai mult. O sumă care ar trebui să acopere medicamente, pâine, un pic de căldură pentru iarnă. Și acum, pentru această sumă, un regulament intern le dă voie să vină și să vă spargă ușa, să vă pună mâna pe cardul de pensii și mai mult să scoată la licitație jumătate din casa dumneavoastră. Fără judecată, fără termene lungi, fără drept de apel, așa cum era odinioară. Doar o hârtie internă, un simplu paragraf, anulează o viață de sacrificii. Câți ani de muncă ați pus în pământul ăsta, câți ani ați trudit sub soare și ploaie, sub regimuri și schimbări, doar ca să văd acum cum o hârtie, un rând într-o regulă internă poate șterge o viață de sacrificii. O casă construită cu sudoare, cu mâini crăpate, cu economii strânse leu cu leu, sub amenințarea de a fi scoasă la licitație pentru o datorie de doar 2500 de lei. 1990 și 2 când mulți dintre dumneavoastră ați început să lucrați cu adevărat pentru statul ăsta, parcă era altă lume. Dumneavoastră, dragi bunici, ați construit țara asta. Ați muncit la colectiv, ați ridicat fabrici, ați crescut generații de oameni onești și muncitori. Ce simțiți când auziți așa ceva? Câți ani de muncă aveți în spate? Câte nopți nedormite pentru familia asta, pentru țara asta, pentru casa asta? Scrieți-mi în comentarii, vă rog, câți ani de muncă aveți înregistrați la CNAS și ce credeți despre această nouă dreptate? Vreau să știu povestea fiecăruia, pentru că vocea dumneavoastră este puterea noastră. Dacă vreți să fiți la curent cu toate aceste schimbări, dacă vreți să știți ce drepturi aveți și cum să vă apărați casa, pensia și demnitatea, vă rog să vă abonați la acest canal chiar acum. Aici vom demasca fiecare nedreptate, vom analiza fiecare lege și vom găsi soluții împreună. Nu lăsați ca lipsa de informație să vă coste casa. Vremurile de odinioară, chiar și cele grele, aveau un pic de ordine și de decență. Dacă aveai o datorie, indiferent de natura ei, urma un proces. Nu era ușor, dar era un proces. Creditorul, în cazul nostru, compania de electricitate, trebuia să se adreseze instanței de judecată. Erau termene, era dreptul la apărare, era dreptul de a-ți expune situația, de a demonstra că ai dificultăți, de a cere amânări sau eșalonări. Exista o șansă, o speranță. Executorul judecătoresc nu putea pur și simplu să-ți intre în casă sau să-ți blocheze conturile fără o decizie clară a judecătorului. O decizie care să țină cont de situația socială, de vârsta persoanei, de faptul că ești singur, că ai o pensie mizerabilă. Gândiți-vă la bunica Ana din satul Gura Galbenei. O femeie gospodină care și-a crescut singură 3 copii după ce soțul i-a murit de tânăr. A muncit la vie, la câmp, la școală, ca femeie de serviciu, ani și ani de zile, înregistrând la CNAS peste 40 de ani de muncă. Pensia ei abia ajunge la 2100 de lei. Acum 3 ani, unul dintre copii a plecat în Italia, altul în Rusia, iar al treilea, cel rămas acasă, a avut un accident și nu mai poate munci. Bunica Ana se descurca greu, dar se descurca. Înainte, dacă îi venea o datorie mare, putea merge la judecător, putea explica. Poate că judecătorul, văzând vârsta și situația ei, ar fi obligat compania să accepte o eșalonare de 50 de lei pe lună timp de ani de zile doar ca să-i dea o șansă. Dar acum se pare că astfel de considerații umane nu mai contează. Noua realitate este dură și implacabilă. S-au adunat șefii
și au decis că nu mai merită să piardă timpul cu procese complicate. Văd bătrânii ca pe niște cifre, ca pe niște datorii, nu ca pe niște oameni care au muncit o viață. Au zis, păi ce atâta bătaie de cap? Să facem un regulament intern. Dacă datoria ajunge la 2500 de lei, pac, direct la executorul privat. Și executorul privat, trebuie să știți, nu are aceeași misiune cu cea a judecătorului. El nu este acolo să facă dreptate, ci să execute, să ia, să blocheze, să vândă. Pentru el, dumneavoastră nu sunteți bunica Ana, sunteți doar un debitor. Nu-l interesează că pensia dumneavoastră abia va ajunge pentru medicamente, că copiii sunt plecați, că sunteți singuri și bolnavi. Executorul este interesat să își facă treaba rapid și eficient pentru că și el are de câștigat din aceste executări. De ce jumătate din casă? Pentru că, teoretic, jumătatea cealaltă rămâne dumneavoastră. Dar cine va cumpăra jumătate de casă într-un sat? Și cum veți locui în ea? Este o modalitate cinică de a lăsa impresia că vă lasă ceva, dar de fapt vă lasă cu nimic, cu un gol imens în suflet și în gospodărie. Este o tactică menită să vă demoralizeze, să vă facă să renunțați la luptă, la orice drept. Nu mai e statul care să vă apere, nu mai e Cănas care să intervină, nu mai e primăria care să vă fie aproape, ci doar un regulament intern al unei companii private care vă tratează ca pe niște numere. Cine sunt eu, de fapt, cei mai expuși riscului în această situație? În primul rând sunt bunicii noștri, cei care trăiesc singuri în sate, cu copii plecați în diasporă. Gândiți-vă la bunelul Ion din satul Cojujna. A lucrat ca mecanic la fermă toată viața. A fost un gospodar cum se cuvine, a avut grijă de casă, de grădină, de animale. 3 copii a trimis la facultate în oraș, dar niciunul nu a vrut să se întoarcă la țară. Acum bunelul Ion are o pensie de 2600 de lei. Își ia medicamentele pentru inimă, plătește internetul să mai vorbească pe video cu nepoții din Portugalia și cu copiii din Irlanda și cam atât. A avut o problemă cu frigiderul, apoi cu pompa de apă și a amânat să plătească lumina o lună, apoi încă o lună, crezând că o să se rezolve cumva. Datoriile s-au adunat, peste 2500 de lei și dintr-o dată executorul. Bunelul Ion nu știe să umble la bancă, nu știe de internet banking, nu știe de regulamente. El știe să muncească pământul și să fie un om cinstit. Și acum, pentru câteva sute de lei, riscăm să-i vedem casa scoasă la licitație. Un om care a muncit 45 de ani pentru țara asta. Apoi sunt bunicii noștri care, din cauza unor probleme medicale grave, au cheltuieli enorme cu tratamente și medicamente. Ei fac economii la mâncare, la haine, la orice, doar ca să poată cumpăra medicamentele care le prelungesc viața. Și atunci factura la lumină devine o povară insuportabilă. Bunica Elena din Hâncești are diabet. Pensia ei de 2400 de lei e aproape toată mâncată de insulină și pastile. Și iată că, într-o iarnă mai grea, a folosit mai mult curent pentru încălzire, pentru că s-a simțit slăbită și nu mai putea aduce lemne de foc. Datoria a crescut. Oricât de gospodar ai fi, oricât de chibzuit, viața îți mai pune piedici. Și aceste piedici te aruncă direct în brațele executorilor. Sunt, de asemenea, în pericol și bunicii care au avut parte de o viață mai puțin norocoasă, cu pensii extrem de mici, sub pragul sărăciei. Pentru ei, chiar și o datorie de 500 de lei e o catastrofă, dar rămite 2500 de lei. Ei abia reușesc să supraviețuiască de la o lună la alta și acum statul, prin aceste companii private, vine și îi lovește și mai tare. Este revoltător. Și totuși se vorbește despre categorii de pensionari, cărora li se cuvin majorări. Ci că pensiile ar trebui indexate, majorate, ajustate la costul vieții. Dar cui îi ajung aceste majorări? De obicei sunt firimituri, aruncate cu generozitate de la masa bogătașilor, care dispar imediat în prețul la pâine, la ulei, la medicamente. O majorare de 100 de lei la o pensie de 2000 de lei este o picătură într-un ocean de nevoi. Între timp, prețurile cresc, serviciile se scumpesc și iată că ajungem la situații absurde, unde o datorie modică te lasă fără acoperiș deasupra capului, este o iluzie de grijă, în timp ce pe ușa din spate se deschid portițe pentru a vă lua ceea ce mai aveți. Dar ce fac copiii dumneavoastră plecați în diasporă? Ei trimit bani acasă cu sudoare, cu sacrificii enorme, muncind în condiții grele, departe de familie. Ei își doresc ca bunicii lor să aibă o viață decentă. Și acum aceste sume trimise cu atâta dragoste trebuie să acopere datoriile acumulate din cauza unui sistem ineficient și crud, în loc să aducă un pic de alinare sau bucurie. Este o lovitură dură și pentru ei.
m-aș bucura enorm să văd implicarea dumneavoastră. Spuneți-mi, dragi bunici, dragi gospodari, ați avut vreodată datorii la lumină sau la alte servicii? Cum ați reușit să le gestionați? Care a fost cea mai mare dificultate pe care ați întâmpinat-o? Scrieți-mi în comentarii experiențele dumneavoastră. Este foarte important să auzim vocile tuturor pentru a construi împreună o soluție. Ce putem face în această situație? Cum să ne apărăm? Nu stați pasivi. Primul pas este prevenția. Verificați-vă facturile regulat. Nu lăsați datoriile să se acumuleze. Chiar dacă e greu, încercați să plătiți măcar o parte. Să arătați că sunteți de bună credință. Cereți clarificări de la Premier Energy dacă nu înțelegeți ceva pe factură. Nu vă fie frică să puneți întrebări. Dacă ați acumulat deja o datorie, acționați imediat, nu așteptați să primiți înștiințarea de la executor. Mergeți personal la sediul Premier Energy și solicitați o eșalonare a datoriei. Cereți un plan de plată în rate, adaptat posibilităților dumneavoastră financiare. Este dreptul dumneavoastră să negociați. Chiar dacă regulamentul intern spune altceva, dumneavoastră sunteți un om, nu un număr. Încercați să obțineți un acord scris cu semnătura lor, prin care se stabilește un plan de plată. Așa veți avea o dovadă concretă. Apoi, adresați-vă primăriei din localitatea dumneavoastră. Primăria are un rol social important. Există programe de ajutor social, fonduri de urgență pentru persoanele vârstnice, pentru cei cu venituri mici sau cu probleme medicale. Explicați-le situația dumneavoastră, arătați-le actele, facturile, dovada pensiei, cereți sprijin. Primarii, gospodarii noștri din localități trebuie să fie primii care să sară în ajutorul comunității. Vorbiți cu asistentul social din primărie. El sau ea vă poate îndruma și vă poate ajuta să depuneți cereri pentru ajutoare. Nu uitați de rude și prieteni, de cumătri și neamuri. În Moldova, familia și comunitatea sunt piloni puternici. Nu vă fie rușine să cereți ajutor. Poate un fiu, o fiică din diasporă, poate un nepot, un cumătru, vă poate ajuta cu acești 2500 de lei. Chiar și cu împrumut, până când vă rezolvați situația. Rușinea e să nu ceri ajutor când ești în necaz, nu să fii în necaz. Și, bineînțeles, căutați sprijin juridic. Eu și mulți alți juriști care se preocupă de drepturile dumneavoastră suntem aici. Nu ezitați să mă contactați, să-mi scrieți în comentarii, să-mi trimiteți mesaje, vom analiza împreună situația dumneavoastră și vom găsi cele mai bune soluții. Uneori chiar și o scrisoare oficială de la un avocat în care se menționează drepturile dumneavoastră și faptul că sunteți gata să contestați orice acțiune ilegală poate face minuni. Executorii judecătorești privați, chiar dacă sunt zeloși, trebuie să respecte anumite limite legale. Ei nu pot încălca legile fundamentale, inclusiv dreptul la proprietate, chiar dacă au un regulament intern de partea lor. Sunt prevederi legale care protejează locuința unică, mai ales pentru persoanele în vârstă și cele vulnerabile. Și acum vă întreb din nou, dragi bunici, dragi gospodari, după o viață de muncă, după ce ați construit această țară, după ce ați dat totul pentru copii și nepoți, sunteți gata să lăsați să vă ia casa pentru 2500 de lei? Ce veți face? Vă veți lăsa călcați în picioare sau veți lupta pentru demnitatea și casa dumneavoastră? Aștept răspunsurile dumneavoastră în comentarii, vocea dumneavoastră contează.